Salut și bine v-am regăsit la un nou joc. Ăsta e primul meu videoclip. Da. E și Alex cu noi. Salut! O să se numește un joc, nu știu ce. Dar hai să vedem. Clash Royale, dacă vă întrebați ce joc. Da. Până și eu îl am, doar că sunt puțin mai slab. Să vedem shotgun. Fuck! Jocul ăsta mă disperă. Și dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like și vedem câte strângem. Aș vrea să strângem pentru început 5 like-uri. Cam multe vrei. Nu uitați. Și ca... Și de unde a căzut sabia aia de ninja? Țiganul, bă. De unde a luat băta, nu înțeleg. De unde ia ăstea toate? Ce-are bă ăla? Nu știu, l-a lovit cu băta în mână. După în cap. După în puță. Let's go! Am câștigat. Based bets. Golf club. Da, în realitate nu se întâmplă așa ceva. Mickey. I-am văzut și creierul tipul. Da, știu. De unde l-am mai luat pe ăsta? Nu vine să cred. Michete, kick punch. Da, acum am văzut cu pumnul. Da, nu văd cine știe ce. A fost cam nasol, mă. Acidu, mama, asta preferata mea. Bun, acidu. S-au lipit bucățile de geam de tot. Ei, acid aici. Cain sau ce scrie acolo? O, drujba, bă! Ce vrea să facă? Nu spune că-l taie, nu spune că-l taie. Ba, dar-l taie. Dar i-a sărit toate, bă! În realitate nu-i sar toate de mor. Clerk gun, sniper rifle. Shh. Ce faci? Nu știu, nu știu unde. Pentru că multe.
clipat nimic, nu. Bun, înțeleg. Weird stick, nu. Aici, stick. Ah! Iai! Weird stick, sniper rifle. Ia fi atent aici. Ia să fim atenți ce face cu sniperul rifle. Alex, nu ți-ai luat pe Maica Domnului de la gât, nu? Lasă. Maica Domnului ne aduce bucurie și bani și L-am aici. sănătate, da? Nu înțeleg. Dacă nu vrea, ce să fac? Sniper rifle, after it might explode. Și cam atât cu videoclipul ăsta. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare.